Salutare lume și bine v-am găsit la acest nou episod, de data asta cu totul mai special, din nou cu Clash Royale, dar înainte să începem aș vrea să strângem la acest clip peste 20 de like-uri dacă se poate și vă mulțumesc pentru suma de 1000 de abonați, deci v-am promis că la 1000 vom face un video special. Ei bine, votați ce aș putea să fac, scrieți în comentarii ce ați vrea să fac eu un video special pentru 1000 de abonați. Fix ideile astea 3 mi-au venit mie aseară, adică să facem gen să mâncăm o pizza într-un minut, unde am văzut multe provocări de astea. Putem să, nu știu, să învățăm pe cineva să joace Clash Royale, rudă de-a mea, sau, dar nu știu, sau să facem Q&A, promis, oricum, Q&A o să-l facem, dar după ce terminăm săptămâna viitoare. În fine, am trecut și eu iarăși Arena 7, eram Arena 6, din păcate am derancat mult și vreau să vă arăt aici că am făcut eu un battle cu Matias și frate, deci e cel mai rapid win posibil, credeți-mă, nu puteți să credeți în cât timp am putut eu să-l bat eu pe ăștia doi, să-i bat eu pe ăștia doi. Fiți atenți aici, deci pun eu balon, el pune lumberjack, aruncă Goblin Barrel și aia, îi pune pe Rage. Fiți atenți, deja au trecut 20 de secunde. În 25 de secunde, bine, în 26 de secunde, noi am câștigat un match 2 la 2. Deci eu zic că ăsta ar fi un record. N-am văzut pe nimeni să câștige așa rapid, nu știu, până acum, dar e un record pentru că să câștige așa rapid pe Clash Royale nu e ușor deloc. Bun, și hai să jucăm și noi ceva, dacă e, ăsta este deck-ul meu. Am pus Mirror pentru troll într-un fel, adică să-l trolez în caz că are Skeleton Army, am și Arrows la îndemână și totul. Ok, jucăm cu cineva, are un deck heavy, o să-i fie greu. Și mie o să-mi fie greu, dar o să începem așa, cu un Lava Hound aici. Foarte bună legendară asta, n-am ce spune, de capul meu, ce-mi face asta. Stai, ăsta a pus mine o hordu, dispar de aici. Și tu, wizardule, punem și un Baby Dragon. Așteptăm să pună ceva. Ok, am pus bine Baby Dragon-ul, dar mi-a distrus, l-a distrus pe PK. Oh, fuck, oh, fuck. Ok, trimit un fireball să omorăm minionii aia, dar n-am omorât niciun minion. Punem rage-ul și GG turn, perfect, punem și prințul așa, du-le pe toate. Nene, deci dacă câștigăm și aici, sunt chiar uimit, impresionat. Așa, și rage-ul și hogrider-ul și poate fi win, mai trimite și fireball, dar zic ok. Mai de Hogrider o dată și câștigăm și meciul ăsta. Super. În fine, ce... În legătură cu videoul special, da, prieten, m-am gândit și zic că ar fi mai bine să facem, nu știu, ceva după plăcerea voastră, adică nu după plăcerea mea. De obicei ce fac eu, nu, la unii nu vă plac. În fine, și dacă este, nu știu, să mai joc cu mes sau nu. Oricum, hai să-i dăm și eu asta. După cum vedeți, mai avem foarte puțin din clan, ce să vă arăt aici. Sunt primul din grup. Dacă vreți, puteți să vă înscrieți la Los Mihines. Uitați, scrieți chiar așa și dați la search acolo, la Advanced Search. Sud America. Nu mă întrebați de ce, uitați aici, Sud America și scriem, cum am zis, Los Mihines cu litere mari. Stați așa să potrivesc, Los Mihines. Și dăm search. Și din Sud America, stați așa să văd dacă am salvat, da. Bun, trebuie să găsim. Uite, ăștia suntem. Ai doi. Deci,
Din primii doi suntem, Los Mihines. E un clan cam ciudat, dar mie îmi place. Mie îmi place clanul lor. Oh, deja avem unul în arena, aproape de arena 10, e nebun. În fine, cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați, v-am spus de la început să apăsați butonul de like, să dați un subscribe, să strângem și noi cât mai repede abonații. Și nu uitați hashtag promovări dacă doriți după săptămâna viitoare ca să dau și examenele. Deci vă fac la toți promovări, da? Sper că urmăriți acest video până la final ca să știți totul cap la cap. În fine, haideți că să nu mai lălăim, să închidem videoul pentru că și eu am treabă și de învățat. Și vă urez tuturor succes la examen. Vă salut și să aveți o zi bună!